Toate societățile lumii de astăzi sunt preocupate de problema modernizării. În ceea ce privește piața muncii și mai ales instituțiile ce o reglementează, e deja bine cunoscut faptul că în ultimul deceniu și în special în ultimii 3 ani au suferit schimbări majore. Fluxuri moderne în SPO este un proiect implementat de Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Suceava în calitate de beneficiar, în parteneriat cu AJOFM Ialomița și AJOFM Ilfov, o companie de publicitate și Fundația Echilibrium. A fost un proiect greu, colegii mei de față aici zâmbesc, dar este zâmbetul pe care l-avem la final după un efort depus intens, într-un timp foarte scurt. Spuneam colegilor din presă înaintea deschiderii conferinței că este genul de proiect strategic pe care, în mod normal, alte agenții județene pentru ocuparea forței de muncă l-au implementat într-o perioadă de 3 ani. Noi am avut la dispoziție doar 10 luni, din care 2 luni au fost suspendate pentru că am avut de formulat niște clarificări la cererea de finanțare, astfel încât, efectiv, proiectul a fost implementat într-o perioadă de 8 luni de zile. Repet, a fost un efort extraordinar pe un context în care întreaga agenție a fost implicată și în implementarea celorlalte 4 proiecte, unde am fost parteneri. De asemenea, colegii din agenție au făcut parte din grupul țintă al altor proiecte implementate de Agenția Națională și alte agenții județene de ocupare a forței de muncă din țară, trebuind să plece cu săptămânile din instituție pentru a participa la cursuri de perfecționare, specializare, inițiere, formare profesională. A fost greu, dar am reușit. În ceea ce privește proiectul, a cărui închidere, până la urmă, o aniversăm astăzi, a fost un proiect pe care ni l-am dorit foarte mult. Ni l-am dorit foarte mult pentru că finalitatea acestui proiect, un sistem performant de arhivare electronică, un sistem performant de eliberare a unor bilete cu număr de ordine, această dotare, alte agenții județene de ocupare a forței de muncă din țară îl aveau deja de mult. A fost, repet, un proiect pe care ni l-am dorit, acesta a fost și motivul pentru care ne-am asumat un termen atât de scurt de implementare. În contextul acestui termen foarte scurt de implementare, vreau să mulțumesc colegilor de la Fundația Echilibrium, care au reușit să scaneze în această perioadă, să arhiveze și să scaneze 14.000 de dosare. Vreau să mulțumesc partenerilor din acest proiect, Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă, Ilfov, pentru că acest proiect, spuneam, a fost un proiect strategic pe care l-am implementat în 3 regiuni, regiunea Sud-Muntenia cu AJOFM Ialomița, în regiunea București-Ilfov cu AJOFM Ilfov. Influențată de intrări, ieșiri și reintrări în șomaj, prin angajări și concedieri în ritm accelerat, dinamica pieței din România a fost puternic marcată de fluctuații și schimbări rapide. Odată cu această dinamică, activitatea Serviciului Public de Operare s-a intensificat simțitor, iar numărul de documente stocate în formatul clasic a crescut proporțional. Prin acest proiect, Serviciul Public de Operare din regiunile Nord-Est, București, Ilfov și Sud-Muntenia au fost dotate cu un sistem inteligent de scanare și arhivare electronică a informației, sistem ce va eficientiza considerabil activitatea funcționarilor publici. Sistemul va permite colaborarea online între AJOFM-uri, dar și stocarea rapidă a informațiilor. Fiind o soluție online, clienții SPO, precum persoanele aflate în căutarea unui loc de muncă, vor avea acces nelimitat la dosarul lor, fie pe internet, fie prin folosirea infochioșcurilor achiziționate prin proiect. A fost greu, am reușit. Văd în sală colegi care, la rândul lor, în altă calitate, au implementat și ei proiecte în cadrul programului operațional Dezvoltarea Resurselor Umane și știu din proprie experiență de la firul ierbii ce înseamnă să implementezi, să ții piept regulilor schimbate în timpul jocului de către organismele intermediare, deschideri de credite, cereri de rambursări onorate mai mult sau mai puțin integral, mai devreme sau mai târziu, dar le-am depășit. În prezent, aceste 3 agenții județene de ocupare a forței de muncă au un sistem modern de scanare și arhivare electronică, au un sistem modern prin care încercăm să organizăm relația cu clienții noștri, atât șomerii cât și angajatorii, prin aceste bilete care, cu numărul de ordine, permit tuturor să-și estimeze timpul de așteptare și în același timp, un grup de 60 de colegi
grupul țintă al acestui proiect, pe care l-am majorat printr-un act adițional, pentru că inițial am estimat că putem asigura perfecționarea 21 de funcționari din cele 3 agenții județene. Pe parcurs ne-am dat seama că deservirea tuturor întregului spectru de clienți cu care lucrăm presupune contactul cu mai mulți funcționari din instituții și atunci am mărit acest grup țintă de la 21 la 60 de funcționari. Grupul țintă 40, dar cum că cei 20 de funcționari care fac parte din echipa de implementare, în total au fost 60 de funcționari care au fost și instruiți, iar pe de altă parte au avut posibilitatea, într-o vizită de studiu pe care am organizat-o în Finlanda, să compare, să vadă cum funcționează sistemul public de ocupare din Finlanda. Mai avem mult până ajungem la acel nivel, e adevărat, dar cel puțin avem modelul la care ne putem raporta și spre care să tindem. Am văzut de asemenea cum funcționează structuri de economie socială în Finlanda, pentru că cel puțin din 2016 mă aștept ca noi, instituție abilitată prin lege să acrediteze întreprinderile de economie socială, mă aștept ca noi ca instituție să avem chiar sporite atribuții în acest sens în ceea ce privește acreditarea, monitorizarea structurilor de economie socială. Durata proiectului a fost de 10 luni, el fiind implementat din februarie până în decembrie 2015. Publicul vizat de proiect constă în 21 de persoane, reprezentând personalul propriu al SPO și al celor 3 instituții ale Serviciului Public de Ocupare implicate în acest demers. Drept beneficiari au fost persoanele aflate în căutarea unui loc de muncă din regiunile vizate de proiect, aceștia urmând să aibă acces pe viitor la servicii performante ridicate la standarde europene.